Apa Vital Iași este o companie județeană, regională, care are ca scop și misiune alimentarea cu apă și colectarea apelor uzate și epurarea acestor ape pe teritoriul județului Iași. Suntem o companie regională de mai bine de 28 de ani după Revoluție. Avem un număr de peste 1300 de salariați, o cifră de afaceri de 36 de milioane de euro și puțin peste 600.000 de clienți. Putem alimenta cu apă peste 4.000 de agenți economici și avem rezerve suficiente până la 1 milion de locuitori. Scopul nostru este alimentarea cu apă a tuturor zonelor din unitatea administrativ-teritorială județul Iași. În trecut, alimentarea cu apă se făcea cu intermitențe, inclusiv în județul Iași, pe perioade scurte, de circa 3-4 ore dimineața, 3-4 ore seara. Datorită investițiilor pe care le-am făcut în ultimii 25 de ani, cu ajutorul fondurilor europene, am reușit ca în municipiul Iași să avem alimentare cu apă continuă, începând cu anul 1996, să colectăm toată apa uzată și să o epurăm în cea mai mare stație de epurare din România până acum câțiva ani, stația de epurare a municipiului Iași, o stație cu capacitate de 4,2 metri cub pe secundă. Acum cea mai mare este în București, care are 2 linii de circa 5 metri cub pe secundă fiecare. Stația de epurare este modernizată cu fonduri europene, la nivel european și respectă în totalitate directiva apelor uzate. Am reușit în ultimii 25 de ani, cu ajutorul fondurilor europene, să facem investiții de peste 300 de milioane de euro în sistemul de alimentare cu apă și canalizare, astfel că astăzi reușim să acoperim peste 70% din suprafața județului. Ne-au rămas din 98 de comune câte are județul Iași, circa 70 le acoperim astăzi cu alimentare cu apă, circa 43 cu canalizare, sisteme de canalizare și epurare, și ne-am propus prin programul operațional Infrastructură Mare, finanțat iarăși de Uniunea Europeană, care are astăzi o valoare de circa 350 de milioane de euro, să acoperim și restul de 20 de comune și să extindem alimentarea cu apă în județ și în județele limitrofe. Avem ca membri în Asociația de Dezvoltare Intercomunitară și 4 comune din județul Neamț și una din județul Vaslui. Ca și cifre, cred că e important să vă menționez că reușim să facem profit în ultimii 15 ani. În fiecare an, tot profitul pe care îl facem se reinvestește în alimentare cu apă și canalizare, în sanitație, și cred că, revenind la obiectivul documentarului dumneavoastră, Sustainable Development Goals, cred că le acoperim din cele 17, cel puțin 5 sau 6 sunt cele cu care noi avem legătură. Avem standarde internaționale implementate, tot ceea ce înseamnă de la ISO 9001, calitate, siguranța alimentului, mediu 14.000 și, nu în ultimul rând, acum 2 ani am reușit și ne-am certificat un standard de responsabilitate socială, ESA 8000, care presupune faptul că ne îngrijim ca toți salariații noștri să aibă condiții de muncă sigure, că există egalitate de șanse între bărbați și femei, că remunerația nu este diferită, pentru aceeași muncă, aceeași remunerație, că nu exploatăm copii sau minori, că toți salariații noștri și toți partenerii noștri, furnizori sau subcontractori, au condiții de muncă bune și respectă legislația de mediu în acest sens. Ca și furnizori de servicii publice în area noastră de operare, încercăm să respectăm tot ceea ce privește protecția muncii și protecția mediului.
colectăm apele uzate, le epurăm și le întoarcem în natură, respectând standardele de mediu. Un alt lucru pe care noi toți, angajații Apa Vital, l-am făcut aici în ultimii 2 ani a fost crearea unei asociații care se numește ACVO, Asociația Salariaților Noștri. Aveam nevoie de o asemenea asociație care să dea naștere proiectelor noastre sociale și prin care încercăm să întoarcem comunității din județul Iași lucruri pe care noi le învățăm și pe care comunitatea credem că le merită. Asociația și-a propus și a realizat în ultimii ani nenumărate proiecte cu tineri, protecția mediului, dezvoltarea tinerilor, educația în privința economisirii resurselor de apă, educația în privința modului de a evita risipa apei, nenumărate concursuri și teme pentru dezvoltare și autocunoaștere în privința tinerilor. Tot ca și proiect social am ales una din cele mai sărace zone din județul Iași, în comuna Alexandru cel Bun, în satul Șcheia. Am făcut alimentare cu apă, la acea școală nu aveau alimentare cu apă și am mobilat 2 clase complet, plus cadouri către copii la începutul celor 2 ani școlari, cu rechizite, ghiozdane și tot ceea ce înseamnă un învățământ de calitate pentru tineri. Ca și informatizare și informare, conștientizarea publicului, am derulat nenumărate campanii ca societate și ca furnizori de servicii și ele au fost principal campania Apă la sate, în care am încercat să conștientizeze populația rurală că e mult mai sănătos și mai sigur să consume apă dintr-o sursă sigură, cum este sistemul nostru de alimentare cu apă, decât din fântâni. Fântânile în zona aceasta, apa subterană în general în zona aceasta are probleme mari de poluare cu nitriți, cu nitrați. A fost agricultură intensivă în ultimii 50 de ani aici și din acest motiv a și scăzut mult nivelul apei în fântâni în ultimii 20 de ani. Campania Investim în infrastructura de apă, care am dus-o pe seama tuturor fondurilor europene pe care le-am realizat în infrastructura de alimentare cu apă și canalizare. O campanie foarte frumoasă care a și prins mult la public, factura Apa Vital în format electronic. Am dezvoltat-o acum mulți ani și am constatat că după circa 2 ani de maturizare am început să avem astăzi din circa 120.000 de facturi emise lunar, aproape 40.000 în format electronic. Și asta înseamnă să salvezi hârtie, print, cartușe, poștă, combustibil, tot ceea ce vine în spatele unei asemenea facturi. Și constatăm că acest lucru crește de la lună la lună. O campanie foarte interesantă pe care cu siguranță o vom relua este aceea cu consumul apă de la robinet, în care am încercat să impunem în toate restaurantele și cafenele, baruri în Iași utilizarea apei de la robinet și evitarea consumării apei îmbuteliate. Am avut și o altă campanie conexă, Apa fără plastic, în care luptăm împotriva utilizării plasticului ca mijloc de îmbuteliere, cu efecte, credem noi, destul de bune asupra populației. Un test blind am făcut de câțiva ani la rând în Parcul Copou cu tineri, în care am luat mai multe sortimente de apă plată, inclusiv apa noastră de la robinet, și culmea, apa noastră a ieșit ca fiind cea mai bună la gust după tot acel blind test. Prietenii apei, diferite teme educative, de Ziua Pământului, de Ziua Mondială a Apei, de Ziua Copilului. Am inițiat o întreagă acțiune în școli și în grădinițe. Ziua Porților Deschise, în care tinerii
pot cu ajutorul școlilor să vină și să viziteze și să înțeleagă circuitul apei în natură și de ce este important să nu irosim apa și să o economisim. În România există acea săptămână altfel, nu știu dacă știți despre ea în școli. Cred că e cea mai aglomerată săptămână pentru noi, fiindcă de la an la an am crescut și am invitat tot mai multe școli și vin tot mai mulți copii de la grădiniță până la școli, până la licee, inclusiv clasa 11 sau a 12 și rămân surprinși cât de complexă și de importantă este activitatea pe care o derulăm și cât de mult le poate influența viața și rămân chiar ei surprinși de cât de puțin știau până acum și cât de puțină importanță dădeau acestui aspect apă și canalizare și cât de important este. Avem nenumărate proiecte în derulare cu Universitatea Tehnică din Iași, Facultatea de Chimie, proiecte pe cercetare finanțate de UFCD. Cercetăm în domeniul și inovăm, încercăm în domeniul epurării apelor cu crearea de culturi diferite pentru evitarea nămolurilor sau reducerea costurilor la epurare. Am avut în trecut și funcționează încă, sunt două proiecte interesante cu Guvernul Olandei, două granturi de peste 2 milioane de euro. Unul se referă la calitatea apei potabile în municipiul Iași, unde am instalat 31 de cabinete și care aceste cabinete furnizează date despre 7 parametri, date online despre 7 parametri ai apei, astfel încât orice client de-al nostru se poate duce pe site-ul nostru, pe portalul respectiv, dă un click și are un buletin privind calitatea apei poate de acum 2 minute sau poate de acum 2 zile, depinde când a încărcat ultima dată softul acolo date. Și un alt program s-a referit la un Early Warning System, un sistem de avertizare online la râul Prut, care este râu de graniță cu Republica Moldova și de aici de sus, de la Cernăuți până jos la Iași, putem afla și știm în timp dacă pe râul Prut, care este principala noastră sursă, apare o poluare datorită, nu știu, unor poluanți din agricultură sau unor mase de aer care au descărcat poluanți sau dintr-o poluare pur și simplu accidentală, astfel încât putem opri la timp alimentarea cu apa Iașului și putem proteja tot județul în privința unei contaminări.